ne pregătim de mers. Păi eu zic că astea să le păstrăm dacă mai venim în dealul ăsta. Și le pune acolo sus. Poate nu le e nimeni. Uite, mi-am pus cang acolo. Asta e copacul meu care o să mă servească de câte ori o să vin aici. Are cregi uscate. Tot, numai să fac foc. Aici stau ATV-urile geniale, faine, unul lângă altul. Pregătite numai să le pornim și să zburăm. O, eu.